Isabela Vasiliu Scraba, Miorița, poem al inițierii în credința nemuririi. Moto: la stamatu, verbul poetic este demers spiritual. Deloc întâmplător, Horia Stamatu a tălmăcit în românește pe Sfântul Ioan al Crucii. Eugen Ionescu. În proiectul de testament pe care Horia Stamatul schițează după 1983, anul din care a început să aibă grave probleme cu inima, el scrie următoarele: am avut parte în viață de pilda celor mai mari inimi și minți pe care le-a dat țara mea până la prăbușirea ei. Am avut pilda eroului, a geniului, a martirului. Pentru tot ce mi-a lipsit ca să fiu demn de măsura lor, îmi cer iertare și de la ei și de la toți cei pentru care nu am putut face atât cât ar fi trebuit să fac. Cred și aștept învierea morților și viața veacului de apoi. Încheia citatul. Cu asemenea convingeri, nu este pentru nimeni de mirare că ideea nemuririi legată de ideea binelui îi vor apărea ca reverând misterul Mioriței. De altfel, în același cadru interpretativ, se aflaseră cândva și trei dintre prietenii săi din tinerețe, Mircea Iliade, Mircea Vulcănescu și Dan Bota. Valorificarea mitului mioritic la nivelul spiritual propus de Horia Stamatu presupune, desigur, focalizarea atenției asupra variantei majore care a generat de la prima ei publicare multiple interpretări. Oricum, fără o viziune de ansamblu care să valorifice elementele esențiale din alcătuirea baladei, nu se poate răspunde la cea mai simplă întrebare pe care primii trebuie să și-o fi pus colegătorii de folclor. Care sunt elementele ce fac să se recunoască între creațiile populare diferitele variante ale Mioriței? Asemenea întrebare, în aparență simplă, are multe virtuți, una mai însemnată decât cealaltă. Pe de o parte, ea are darul de a opera acea distinție absolut necesară între varianta majoră, poema al inițierii în credința nemuririi, și celelalte variante de ordinul sutelor. Se preîntâmpină astfel confuzia pe care o poate involuntar crea o interpretare pornită de la varianta majoră, dar care invocă în sprijinul ei elemente neesențiale, disparate în diverse alte variante. Ceea ce aduce cu sine riscul inversărilor de roluri între varianta majoră și atâtea alte variante neajunse la gradul de perfecțiune al acesteia. Mai importantă decât distingerea variantelor Mioriței, ni se pare așadar diferențierea făcută de Horia Stamatu între variantele ei minore și varianta majoră, reprezentată de versiunea integrală și nealterată a poemului salvat de la dispariție de Vasile Alexandrii și Alecu Rousseau. Fiindcă abia printr-o interpretare convingător susținută a capodoperii noastre de literatură populară se pot decela acele imagini literar folclorice pe care un text poetic trebuie să le conțină spre a fi privit drept varianta Mioriței. Considerat de Eugen Ionescu cel mai mare poet al timpurilor noastre, Horia Stamatu, poet, eseist, filozof al culturii, prozator, dramaturg și traducător, a fost și un remarcabil hermeneut al Mioriței. Iată din interpretarea propusă de el care ar fi cele două elemente esențiale ale Mioriței: perpetuarea memoriei unei fapte cutremurătoare, a unei nedrepte ucideri și nunta mistică. În legătură cu primul element,
George Coșbuc se pare că a avut oarecare intuiție, deturnată însă de moda hermeneutică a vremii sale. El a observat pe bună dreptate că memoria unei ucideri oarecare ar fi fost imposibil să se păstreze. O crimă între ciobani nu se memorează cu atâta perseverență. Numai că el, în interpretarea sa, a plătit tribut spiritului vremii. Dovada sincronismului existent între cultura română și alte culturi europene, în care scientismul pe atunci în vogă nu și avea amprenta numai în scrierile filozofice ale lui Vasile Conta sau Constantin Rădulescu Motru, ci și în meteorica viziune meteorologică propusă de poetul George Coșbuc. Fără a-l aminti pe Coșbuc, Horia Stamatu pare a-i duce mai departe ideea, argumentând în consens cu Mircea Eliade și Dan Bota, că la mijloc, într-adevăr, nu a fost o ucidere oarecare. A fost ceva anume ce a impresionat mai mult decât ar fi putut impresiona un fapt ritualic repetitiv, fără specială nevoie de a fi păzit de uitare. Acest fapt unic ar fi putut fi uciderea lui Orfeu, ucidere reținută în mitologia greacă, dar posibil a fi fost reținută și în memoria străbunilor noștri închinători la Zalmoxis, întrucât religia lui Zalmoxe, orfismul, pitagoreismul, aveau multe în comun. În nunta mistică ce apare spre sfârșitul Mioriței, Horia Stamatu avea dreptate să vadă un semn neîndoios al credinței că viața pe neștiute căi își urmează cursul după moartea trupului, descifrând natura dublă a acestei nunți, perfecțiunea ei intrinsecă. Alături de atare elemente de bază, eseistul mai enumeră ca elemente de structurare a mitului mioritic toposul celor două întâmplări cu semnificația sa strâns legată de ambele evenimente, unul cu implicații în lumea de aici, celălalt cu implicații în lumea de dincolo. Pe un picior de plai, pe o gură de rai și nelipsita invocarea muzicii. Ca și Orfeu, păstorul mioritic comunică cu animalele prin grai și muzică. Citat din Horia Stamatu, Misterul Mioriței. Prin urmare, la baza Mioriței ar sta memoria unui ucideri nedrepte, pentru ca faptul să se perpetueze așa cum a fost el prima oară perceput, adică într-o nedreptate strigătoare la cer, personajele ce pun la cale uciderea sunt neapărat rudenii, veri primari sau frați români din țări române aflate sub diferite stăpâniri vrășmașe. Horia Stamatu presupune și o eventuală suprapunere a legendei biblice a lui Cain și Abel peste motivul precreștinesc al nedreptei ucideri din invidia lui Orfeu, păstorul de oameni în orfism. Demnă de reținut ar mai fi latura comună interpretărilor celor trei prieteni menționați anterior. În capodopera literaturii noastre populare, revelarea credinței în nemurire ar fi cu mult mai importantă decât moartea, pe care oricum nimeni nu o poate ocoli. Partea finală a Mioriței, care este și partea ei inițiatică, are două versuri cheie. Prin ele, păstorul spune că s-a însurat cu o mândră mireasă a lumii creiasă. Aici nu se găsește o repetiție a unui lucru spus de două ori, constată Horia Stamatu, ci este vorba de două nunți care la un loc sunt nunta perfectă, o nuntă cosmică și una acosmică. Dar hermeneutul mai face două importante precizări. Prima ar fi că nicăieri în folclorul românesc
Moartea nu este comparată cu o crăiasă, eventual mireasă și pe deasupra chiar mândră. A doua privește perfecțiunea stilistică a capodoperii noastre de literatură populară. Eseistul, care era dublat de un mare poet religios, pune în evidență imperfecțiunea stilistică, posibil să fi provenit dintr-o transcriere greșită, prin care s-a făcut o inversiune de termeni și s-a ajuns la repetarea nefericită a silabei mi din alumii mireasă. În afară de o vădită îmbunătățire stilistică a versurilor, cu o mândră mireasă a lumii crăiasă, se subliniază astfel și ideea dublei nunți, anunții în Eros și anunții în Logos, ceea ce era și în doctrina orfică, după câte știm din ea, iar la români este și în creștinismul lor originar. Pe Horia Stamatu l-au apreciat mulți scriitori din exil, George Uscătescu, Octavian Vuia, Sanda Stolojan, Leonid Arcade, Radu Enescu, fost profesor de filozofie la Universitatea Catolică din Lima, Peru, Mircea Popescu, Paul Miron, Cicerone Poghirc, Ion Negoițescu, Basarab Nicolescu, preot Dumitru Ichim, Titus Bărbulescu și alții. Despre el, Vintilă Horia a scris următoarele rânduri, la care ar subscrie cu siguranță oricare dintre cititorii eseurilor și poeziilor sale. Cultura lui Horia Stamatu, alături de geniu poetic din care i-a fost alcătuit destinul, stau împreună mărturie pentru a asculta în eternitate chipul unui poet care, ca și Dante și Eminescu, a crescut către el însuși atât din cunoaștere cât și din revelație, din înțelepciune cât și din inspirație. Notă referitoare la George Coșbuc. Excepționalul traducător al lui Dante, poetul George Coșbuc urmează calea deschisă de Aron de Însușeanu, Nicu Gane, Maria Chițu și Nicolae Buzdugan în țara cu cele mai multe și mai valoroase traduceri ale Divinei Comedii. Apud Alexandru Balaci în revista Jurnalul Literar din martie 1999. La rândul său, traducătorul Coșbuc este urmat de A. Tundrea, Alexandru Marcu, Eta Boeriru, George Buznea și Giuseppe Cifarelli. Ca să-l poată micșora pe marele poet și traducător, printr-o încadrare nepotrivită alături de nuveliști și de câțiva poeți minori, George Călinescu descrie cu volubilitate școlile prin care a trecut tânărul Coșbuc. Citat: slovele le învață într-o casă dărăpânată de bârne lângă biserica banală cu nelipsitul crucifix de tablă. În fine, fu dat la liceul din Năsăud, o mare casă țărănească scundă și cu ziduri groase, găurite de ferestre mici. Atmosfera era foarte patriotică. Absolvind liceul în 1884, tânărul se înscrie la Cluj la Facultatea de Filozofie și se simți rău, fiindcă nu știa ungurește, și în universitate plutea o atmosferă de dandism maghiar insuportabil pentru un fecior de oameni de țară. Citat din Istoria Literaturii Române, ediția a doua, revăzută și adăugită, București, 1985. George Călinescu uită să menționeze lecturile tânărului, cuprinzând clasicii greci și latini, alături de literatura germană pe care George Coșbuc o citește în original. Cum omite în 1941
să consemneze că Universitatea Maghiară din Cluj a fost singurul institut superior înființat în Transilvania în timpul dualismului austro-ungar. Călinescu, la vremea când Universitatea din Cluj alungase pe toți studenții români care nu vorbeau ungurește, mai trece sub tăcere și faptul că de la înființarea ei și până în 1918, Universitatea fusese un instrument de dominare politică maghiară într-o regiune curat românească, zidită cu bani storți de la români pentru scopuri antiromânești. Mărturie până în 1918 a unei nedreptăți naționale. Vezi Dimitrie Gusti, cuvântare rostită la 1 decembrie 1928. Revenind la istoria literaturii române a lui George Călinescu, trebuie să recunoaștem că la sfârșit criticul își dă totuși silința să mai lumineze fundătura micului romantism provincial și rustic, capitolul unde îl plasase pe George Coșbuc, aducând din Gondei următoarea scânteiere de gând. Coșbuc nu este numai un desăvârșit tehnician, dar nu rare ori și un poet mare, profund original. El a izbutit, ca și Eminescu de altfel, să facă poezie înaltă, care să fie, sau măcar să pară, pricepută poporului.